Dar piciorul. Nu știu unde am ajuns. Sunt într-o pădure. Ce greu e să nu are cigară în el. Mă doare piciorul. Ce-am găsit. Ia. Amură. Hai să o iau. Sunt ăla mai bine. Păi să merg. Nu știu, poate găsesc pe cineva sau găsesc ceva. Gustor flori. Facem o hai să văd, poate găsesc niște aer. Să-mi fac armură mai bună. Hai să stai cu copacul ăla ca să nu iau lemn. Nu leac de sete. Nu leac de sete. Hai, vreau să beau o leacă. Am băut. Hai să facem copac. Încep știrile orei 10, dosar penal pentru moarte suspectă după incendiul devastator de la depozitul din Afumați. Clădirea aflată în ruină se poate prăbuși în orice moment după ce a fost distrusă de foc. Criminaliștii au ajuns deja la fața locului, dar nu pot intra deocamdată pentru a face verificări. În continuare, mai multe echipaje de pompieri se află la fața locului și monitorizează zona. Și nu trebuie să mă îmbrac și eu. Bună dimineața, Adita Sport. Trebuie să mergem. La această oră incendiul a fost ridicat în anumite zone ale clădirii, mai din partea de spate, încă se mai ridică fum. Aici mai sunt două echipaje de pompieri care mergem la biserică, nu? Da. sub ruinele clădirii nu mai Asta peștele e mare. Te-am înainte la... Dacă să spui că pe ei îi pot să mor. O să mă pierdai. este îngreunată de faptul atât de fumul care încă se ridică, dar și de faptul că incendiul a fost unul deosebit de puternic, clădirea a fost distrusă aproape în totalitate și există în orice moment pericolul prăbușirii. Ancheta a căpătat acum o greutate și mai mare după ce pompierii au găsit între ruinele depozitului trupul unei persoane carbonizate. Sunt aici la fața locului și reprezentanți ai firmei care deține acest depozit, vorbind despre un depozit de marfă. Acolo ai aruncat? Așa? Nu, dar și aparatură electronică. Potrivit informațiilor pe care le avem până acum, apelul la 112 a venit în jurul orei 2. Când au ajuns aici pompierii, însă incendiul era generalizat. Băieții au venit cu ghepușoare, bravo lor, că e rece, dar halei de depozitare. ăștia au venit complet dispuia. Da, știu mereu din asta. Da? Așa vine dispuia. Nu să gândeți că răceți. Mai ce zic că îți răciți, nu? Hai că nu mă mă. Aceștia au reușit să pătrundă în depozit. Lasă că le-au acum. Și groaznica descoperire, și anume faptul că o persoană era... Azi e carul și patru, și așa ne-au nimic. Deocamdată victima nu a fost identificată, rolul Nu știu ce limbă de criminaliști. Toate persoanele... Limba de om. Depozitului. În continuare, cercetările pe lângă echipele de specialiști care vor determina cauza incendiului, cercetările vor fi făcute și de polițiștii de la investigații criminale Info. Adrian, îți mulțumesc foarte mult. Accidentul în care este implicat în capitală, de data aceasta vorbim despre un bărbat care a fost
Sebeș, întrucât s-au desprins rosturile de dilatație. Comisarul șef Cătălin Bocai de la Centrul Informatic al Poliției Române ne spune ce măsuri s-au luat și la ce ar trebui să fie atenți șoferii. Bună dimineața! Am regăsit, vă spun și eu, vă informez că pe autostrada 1, pe sensul de mers de urgență, din cauza desprinderii unui rost de dilatație, autovehicule au fost redirecționate pe banda a doua. În aceste condiții le recomandăm șoferilor să ruleze cu prudență, să se asigure corespunzător la efectuarea manevrei de schimbare a penzii de rulare și să respecte semnalizarea temporară instituită. Atât pentru acum la Centrul Infotrafic. Vă mulțumim foarte mult, a fost domnul Cătălin Bocai de la Centrul Infotrafic. Ce ai rămas așa aici? Mă uitam la știrile alea. Independența munții Făgăraș, o turistă rănită la schi, a fost salvată cu ajutorul salvamontiștilor din Sibiu și a unui elicopter Zimurg. Tânăra a fost transportată cu aparatul de zbor până la baza muntelui, unde echipajul medical al unei ambulanțe i-a acordat primele îngrijiri. N-ai la ce să stai, să pleci foarte degrabă, că stau în frig acolo în față, că sunt cămări. Eu am zis să plec. Acolo unde salvamontiștii au intervenit de urgență pentru a Să dezborlit și urât o leagă tichetă. Femeia s-a rănit în timp ce era la schi pe Valea Dau și eu Doamnei. cu Un elicopter smurg pasă de și a vin. preluat-o pe tânără și a transportat-o la baza muntelui, acolo unde Asta chiar ai veritat eu. Aia. Asta Spitalul zic județean că Sibiu. chiar trebuie. Da? Da. Da, poate. Secretarul de stat în MEAI, Raed Arafat, a postat un mesaj pe internet în care a dat detalii despre intervenția spectaculoasă a storul tronului după ce medicul a fost Bine. și să o pregătească. Vreau să vă cu episodul ăsta din seria noastră. Adică nu din seria noastră, dintr-o serie, adică noi am intrat într-o pădure și noi suntem singuri pe pădurea asta și trebuie să facem mai multe chestii. Dacă mai vreți episoade, să apăsați butonul de like ca să strângem 50 de like-uri. Dacă strângem 50 de like-uri, suntem cei mai tari. Și o să mai pun episoade. Pa, pa! Pa!